Hello, eu sunt Anca și stați așa să închid the fan, cum îi zici? Ventilatorul. Ok, astăzi facem un story time din seria Nu fiți ca Anca. Și dacă ați văzut din titlu, probabil bateți deja în direcția în care se va îndrepta acest video. Așa că I'm just gonna cut it short. Rongleză. Eu, în general, sunt o persoană foarte profi. Când trebuie să fac ceva, nu contează că-i vlog, că-i job, că-i voluntariat, că-i facultă, că-i examen, că-i orice. Îmi zici să fiu acolo la ora respectivă, păi eu la ora respectivă sunt acolo. Fac exact ce mi se cere, nu încerc să dau regulile peste cap și să fac totul după regulile mele și țin foarte mult la lucrul ăsta și, în general, sunt punctuală. De multe ori chiar ajung și mai devreme. Nu și în cazul acesta. Azi e sâmbătă, da? Mulți dintre voi ați fost a 12-a și ați dat bacul. Apropo, dacă s-au afișat rezultatele, lăsați-mi și mie aici un comentariu cu nota pe care ați luat-o. Și dacă nu s-au afișat, după ce se afișează, veniți înapoi la video și lăsați atunci un comentariu cu nota pe care ați luat-o, pentru că sunt curioasă. Voi ați avut bacul zilele astea. Eu am avut examenul de licență. Și ăla examen de licență, Anca, că suntem prea mici pentru astfel de cuvinte fără sens. Examenul de licență este examenul pe care îl dai atunci când termini facultatea. Să zicem că e ca un fel de bac pentru facultate. Am avut probă scrisă și probă orală. Fun fact, în momentul în care filmez asta, n-am dat încă probă orală. Mâine o dau. Și eu acum stau și filmez vloguri. E un semn. În fine, deviez deja de la subiect. Luni, când cei care au terminat clasa a 12-a au dat proba scrisă la limba și literatura română la BAC, eu am dat proba scrisă la examenul de licență. Dar era să nu o dau. Era să mă trezesc în sesiunea din februarie, ca e următoarea sesiune, și să mă duc acolo. În săptămâna de dinainte de examenul de licență, în absolut fiecare zi, am învățat și mi-am făcut schițe și mi-am făcut mi-am dat cu highlightere și mi-am făcut conspect. Am avut 3 cărți din care trebuia să învăț materia din principale materii, de fapt, pe care le-am avut în cei 3 ani de facultate și apoi ni s-a dat un examen din aceste 3 cărți. Mergeam cu colegi, făceam group studies la facultate, stăteam acolo și recapitulam fiecare părticică din materie și simțeam că chiar știu și chiar mă descurc la ceea ce fac. Bun. Asta a fost paranteza, așa. Și suntem duminică seară. Am un grup de WhatsApp cu câteva colegi în facultate care acum o să-și dea ochii peste cap că le-am făcut colegi și nu prietene. Da? Și le-am rugat. Rog una dintre voi, sunați-mă la 7:45 pentru că eu am frica asta înainte de fiecare examen că nu o să pot să mă trezesc. Și examenul era la 9. Și m-am pus la somn și aud că îmi sună ceasul. Era mama care mă sună. Răspund la telefon, zic, alo? Și văd că încă sună și după mă uit la ceas și îmi dau seama, oh shit, îi 8:30 și eu la 9 trebuie să fiu acolo în examen. Și mi-am dat seama că nu era telefonul cel care suna, ci era interfonul cel care mă suna. Și eu de obicei nu răspund la interfon decât dacă știu că mă caută cineva. Dar acum vă dați seama, era de vreme, fug repede la interfon, zic, alo, cine-i? Oana, Oana fiind una din prietenele și colegile mele. Îi dau drumul, nu știu ce se întâmplă. Maica mea era la telefon acolo, nu știu ce vorbeam, îi zic, acum m-am trezit, trebuie să fug la examen, pa! Și mi-am dat seama că nu îmi sunase alarma de dimineață. Și pe lângă faptul că nu îmi sunase alarma de dimineață, telefonul meu era pe silențios și am avut undeva în jur de 60 de apeluri, în total, cumulate, de la cele 3 colegi ale mele, Oana, Anda și Teo, plus mama, toate bat. Dar eu nu am văzut asta decât când am ajuns la facultate. Cum am ajuns la facultate? Era 8:31 când m-am uitat la ceas. Când am închis telefonul mamei și când ne-am răspuns Oanei la interfon și Oana, nu știu cum se face, la mine în blog durează ceva de când știi răspuns la interfon, până urci scările, până ajungi la ușa mea ca să vii, durează ceva timp. Nu, atunci când am răspuns eu la interfon, zic că nu m-am clipit și Oana era deja în fața ușii mele. Hai, pune-ți repede, ia-ți un tricou și niște pantaloni și hai la examen. Uai. Deci eu fac undeva în jur de 10-15 minute pe jos până la mine la facultate. Și țineți minte ora 8:31, da? 10-15 minute fac numai drumul. Da, acum mi-am luat hainele, mi-am luat rucsacul, am plecat din casă și am fugit până acolo. Eram total paralelă cu lumea, nici nu știam ce se întâmplă, nici nu m-am dus la baie, nici nu m-am spălat pe dinți, nici n-am apucat să mă dau cu deodorant, eram a mess. Bine măcar că mă spălasem pe cap. O zi înainte. La 8:40 eram deja ajuns în facultate și îi zisese Oanei pe drum în timp ce fugeam, dar stai, că ajungem. Ea, nu, că mai trebuie să citesc o dată materia. Și am ajuns. M-am dus, m-am spălat pe
față, am făcut pipi, you know, chestii casual de dimineață pe care le faci acasă la tine. Și ajung în sală și atunci mă uit la apeluri. Văd că m-au sunat fetele. Ajunge și Anda, una din celelalte fete. Mi-a zis că a sunat-o pe colega mea de apartament. Colega mea de apartament i-a răspuns greu, dar și când i-a răspuns nu era acasă. Colega mea de apartament a sunat-o pe sora sa, care e vecină cu noi. Nici sora sa nu era acasă. A vrut să mai sune pe ceva vecin. Anda a vrut să o sune pe maica mea. Dar maica mea ce putea face dacă telefonul meu era pe silențios? Acum stau să mă gândesc. Unul la mână. Dacă n-ar fi fost Oana care să fugă de la facultate până la mine, să fi ajuns mai devreme și să-mi sune la interfon, eu nu m-aș fi trezit pentru examen. Și acum stau și mă gândesc cât de important e să ai oameni și prieteni aproape, pentru că mă așteptam ca atâtea persoane să fie implicate în toată situația asta. Ajung la facultate, jumătate din colegi se uită la mine. Guess what? Iau de toată faza asta. Luasem să am cu mine la facultate un rucsac care era plin cu chestii, doar pentru că știam că pe lângă toate chestiile alea useless, o să am acolo un pix, când trebuia un pix pentru examen și guess what? Nu aveam pix, așa că au trebuit să împrumut. Ce fac vecinii aici de s-aude? Așa că ce vreau să vă zic eu vouă acum este 1. Nu vă uitați niciodată telefonul pe silențios când aveți o seară importantă. 2. Alarmele e posibil să nu funcționeze. Dacă aveți, stați cu părinții sau cu prietenii, puneți pe cineva să vă trezească dimineața just in case. Dacă nu, puneți-vă mai multe alarme, vreo 10 așa, și rugați-vă prietenii să vă sune. Nu vă uitați telefonul pe silențios. Prețuiți-vă prietenii, pentru că nu se știe în ce situație de genul v-ați aflat. Deci să zicem că anul ăsta pentru mine a fost un an în care s-au schimbat foarte multe lucruri. Eu m-am schimbat foarte mult față de cum eram anul trecut pe vremea asta. Bine, anul trecut pe vremea asta eram super ok. Mă trezeam și înainte de alarmă, că acum am probleme cu somnul, dar eu, în urmă cu 2 ani, nu aveam starea și nici prietenii care să mă ajute într-o situație de genul ăsta. Și sunt foarte recunoscătoare pentru toate persoanele din viața mea. Partea funny. M-am dus după aceea până la prof care îmi coordonează licența. Îmi dea niște feedback pentru proba de mâine de la licență, că mâine prezentăm chestia asta care e lucrarea mea de licență, care e, de care sunt foarte, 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 foarte mândră. Spoiler alert, e despre vlogging și am mai povestit și eu acolo, să vezi că era posibil să nu intru în examen, că azi dimineața era să nu mă trezesc pentru ăsta la alt examen. Și era ceva gen, știu, cred că toată facultatea știe. Și acum știe și tot internetul. Anca, ai 22 de ani ai și faci chestii din astea. Mintea mea era undeva în vacanță, știi? Acum eu sper, Doamne ajută, să nu mai pățesc vreodată în viața mea așa ceva, că acum râd de eveniment, dar stăteam și mă gândeam, dus eram dacă nu mă trezeam, dacă stăteam mai departe de facultate, dacă n-avea cine să vină să-mi sune la interfon. Și ăsta a fost storytime-ul meu de astăzi. Dacă v-a plăcut acest video și vreți să vedeți mai multe storytime-uri, pentru că în ultima lună numai dubioșenii mi s-au întâmplat jur. Dați un like, un share, un subscribe, un ceva acolo dacă mai vreți să vedeți storytime-uri. Dacă vreți ca numele vostru, contul vostru de Instagram să apară la sfârșitul videourilor mele, pune video-ul ăsta la tine pe Insta Story și dăm tag și să ai contul public, nu privat. Pentru că este posibil să te aleg pe tine și să apară la sfârșitul clipului viitor. Eu am fost Anca, vă mulțumesc că m-ați urmărit și până data viitoare, adios! Pa!